Salutare mai băieți, ce faceți? Bine v-am regăsit la un nou joculeț pe acest canal. Adică nu la un nou joculeț, la un nou video, mai bine zis. Da, fraților, deci am postat un video, am văzut deja că s-au strâns 3 vizionări. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat, nu știu cât, nu m-am uitat sigur cât v-ați uitat, dar sper că v-ați uitat la tot videoclipul ca să înțelegeți cam ce facem. Păi, am vrut să fac asta ca să nu vedeți și voi, adică am făcut-o fără să filmez, să umplu mașina cu lemne. Da, înțelegeți, că dura mult. Da, fraților, și eu aș putea să merg la și cu a treia, dar vreau să vorbim și noi. Să fiți acolo atenți pe canal, să vă vină și vă ăsta, că am apărut live, că o să fac live, nu știu, poate în zi, poate chiar în ziua asta, poate mâine, poate pâine, nu știu, dar fiți acolo atenți, pentru că o să facem live și șmecher, fraților, adică o să ne jucăm Rocket League, s-ar putea. Rocket League, jocul acesta, nu știu, vedem. Rocket League, CSGO nu prea știu, că nu, adică nu că nu prea știu să joc, nu prea, bine, nu prea, nici nu prea știu să joc, dar nu prea aș vrea eu. Aș vrea mult ăsta, Rocket League, ca să ne prietenim acolo, ca să ne jucăm de fiecare dată. Poate o să ne jucăm și alte jocuri. O să mai am luat un joc, dar cu astea fac video. S-ar putea să nu mă joc Moonbazoo, pentru că mai bine fac serie cu asta, că nu se uită toată lumea la live-uri. Nu știu cât de lung o să fie live-ul, dar stați mai întâi să văd, poate îmi dă fratele meu voie să fac garajul acela, că o să miște lemn în toate părțile, în față văd că se duc acum, mă duc repede până la asta. Ce faci, frate? Faci mie garajul ăla? Mai groasă este? Du-te, mei. Să ai și tu o zi frumos, da? Hai că... Așa, bă, hai să ne mișcăm puțin mai repede să le descărcăm. Mă gândeam azi, bă, hai să fac și repede treaba asta. Pradă mână. Așa. Haideți să vedem cât ne dă. Cred că o să mai ne și rămână. Da, era sigur. Rămânem cu câteva. Mai lovim mașina, mai una altă și aia. Mergem să luăm câte ceva pentru BMW. O să vreau să mergem cu BMW-ul, pentru că am eu un chef, o poftă să merg cu BMW-ul ăla. Mamă, fraților, mă doare un seam. Mamă, bă, deci... Și încerc să vorbesc tare încât să mă auziți și voi pe mine, să mă înțelegeți. Da, mă doare foarte rău. Și încerc să fiu vesel. Da. Așa... BMW-ul, hai să spun ce am făcut. Bă, deci... Am lăsat frana de mână, am uitat să o trag, frana de mână. Bă, și... Am făcut... Săracul BMW. Hai, BMW, ruginița ar tobele. Nici nu cred că are benzină. Ba da, are. Hai, BMW, ruginița ar tobele. Nu știu, mă, cum ne-a să facem. Dar nici nu prea vrea cam deloc să iasă de aici. Bă, era șmecher, bă, nu știu, bă, fraților, dar dacă vedeți sau dacă vede băiatul care a făcut jocul acesta, bag și tu un upgrade cu să tragi mașina, frate. Bă, fraților, ar fi bun rău tu dacă ai face un upgrade să tragi mașina. Bă, ar fi minunat, îți dai seama. Hai să vedem dacă putem să urcăm mai sus. Gata, am trecut de aia, bă, nu. Gata, mă. Hai, BMW. Da. S-aude ceva urât, cam prea urât. Am mai mers și cu ATV-ul. Că am mai avut... o să mergem să facem și o cursă astăzi. De-aia vreau să mergem să luăm câte o măslină, câte una de aia, să fie acolo. Vreau să pun noul volan care l-am luat. O să vreau să repar și puțin mașina, că... Na. O să mai stăm cu mașina așa, fără bara aia din față. Îmi pare rău, dar...
Du-te, ne-ai deja pizza de bolan. Așa. Așa. Cheiuță, bam, bam. Și bam, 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 bam. Da, punem ăsta. Gata, mă, bă, ați văzut cât de repede s-a schimbat, bă, s-a schimbat repede, mă. De asta s-a schimbat foarte repede. Hai să o reparăm puțin așa, să vedem dacă e lovită. Bă, văd că nu prea e. Ba, puțin pe aici. Așa. Aha, da. Uite și pe aici e. Pe aici cred că cam este. Nu mai e. A fost. Bă, asta vreau să... nu e. Ia. Pe aici. Bă, da, mă gândesc și eu, tu când te pui pe mașina asta cu piciorul, cum am urcat eu pe ea, nu să băi, cine e, băi, are bibistruși pe ea? Gata, mă. Așa. Hai să vedem broțile astea, să le verificăm dacă s-a mai desumflat. Este... Mama, mi-a dat la asta puțin mai mult din greșeală. Dăm și la asta puțin mai mult, dăm și la asta. Bine, asta ar fi două să aibă la fel ca alea. Gata. Și la asta. Să fie și ele acolo fix. Bă, canistra. În primul rând canistra. Cât mare, mă? Nu mare deloc, că eram sigur. Pot să o luăm în spate? Hai, mă, să o băgăm pe bagaj. Să nu mai refeze și pe mine. Bă, o să trebuie să cumpărăm rost, să le avem acasă. Și mai multe, dar nu, acum încă nu prea stăm foarte bine cu banii încât să le cumpărăm dinainte. Așa că... bă, dar mă ți-a apărut tot mă seama, mai ales când vorbiți mai tare. Hai, pentru asta apăsați și voi acolo pe butonul de like, că nu știu, frate, v-ați uitat la video, ce n-a apăsat. Bine, nu, mă supăr. Sper să vă placă ce fac. Așa. Bă, s-a consumat ceva, o să trească să băgăm și la mașină. Pentru că asta o să ne trească mai mult pentru curse, să facem și curse cu ea. Nu vreau să-i dau tare că nu prea aș vrea să mă răsturn, îi dau cam un maxim 100. Opa, scuzați, stați puțin. Bă, fraților, eu am un canal am un TikTok. Bă, așa am 2000 și cea de vizionări. Bă, de vizionări, doamne, de urmăritori. Bă, fii atent, sunt vreo 6-7 oameni, nu, vreo 5 cam așa. Așa. Bă, care adică nu știu, o fi ori prieten, nu știu ce. Am pus acolo video de să fac și o 3000. Bă, deci să îmi dă urmărire, după nu mai mă urmărește după iar mă urmărește. Face numai așa, mă, ca să mă enerveze. Deci, dacă vreți să intrați pe contul meu de TikTok, Ștefan _ Ștefănuț, nu prea post, nu mi-am postat cu fața mea, mai am un TikTok care am și cu fața mea, dar nu îl pot da, care și ăla are vreo 2400 și ceva. Și ăsta are aproape 3000. Aici fac live-uri. Pe ăsta Ștefan _ Ștefănuț, pe ăsta fac live-uri. Pe celălalt m-am blocat de live, nu pot să mai fac live-uri, dar pe ăla ține așa, să mai mă uit de una alta, știți voi. Mă înțelegeți, nu mă refer de... Mamă. Bă, dar n-ai ce pleacă cu scârți. Da, să avem acolo și noi. Bă, o să luăm așa, o să luăm pe invers cu mașina asta. Cam pe la 9, așa, pe la 9 o să trească să fim acolo, unde fac aia curse. Nu știu sigur. Stai așa că am ridicat capota, știi, eu sunt țăran. Țăran de la obosit. Da, să o ridicăm, să punem înapoi. Bă, hai să opresc și motorul, nu că mi-ar consuma mult, dar nu știu. Vreau să-l opresc. Că nu prea sunt de la că mamă, s-a dus banii, gata, dar nu știu, l-opri eu. Păi da, sunt curios cât intră mă într-o canistră. Deci 13 lei. Hai, două, n-ai că am făcut. Ai, frate, nu cred, bă. Deci la ora 5 jumate se închide. Ca să știu și eu de acum. Da, vedeți, bă, ce nenorocire, bă.
nenorociți de oameni. Pe atunci, hai să-i băgăm puțin la mașină, că se mai duce de... Aolo. Lasă-mă aici, că avem și ceva aici. Deci nu mai strâng ăla, că mereu îi bag la asta. Cât are mă asta aia? 45. Hai că e bine. Bă, m-aș plimba, vreau să mă plimb prin oraș, dar m-ar cam plictisi pe aici, plictisi. Hai să mai descoperim câte ceva prin orașul ăsta. Să vedem cam ce fac drumurile de pe aici. Deține. Mamă, ce m-a înțeapă, bă, așa asta. Cred că m-a jurat vreo babă. 120, o lăsăm mai încet. Hai să găsim un drum drept să-i dăm să vedem cât prinde. Cred că autostrada sunt direct. 140. Dacă o facem praf. Nu e vina mea, e a voastră. Dumnezeu, e a mea. Hai că e a mea. 160 spre 160 înspre. Știu unde duce șoseaua asta. 160, hai mă, 160, mă. Ne duce, da? Ce consumă ea acolo, săraca? 160, hai 160. O 160, hai mă, să zicem că a luat. Nu! Hai că iese. Nu pot să mai dau așa, lăsăm așa, de multe. Stânga, lăsăm spatele lui. Bă, hai să zicem 160. Bă, deci a prins cel puțin, ar prinde mai mult, dar eu am vrut să pun frână, că puteam să mă duc mai mult în 170, că... Mamă, e bine că am pus acum chiar trebuia frână. Haide, hai că da. Hai că da. Și atent, ne-am întâi îi dăm așa. Hai că îi mai dăm dacă e. Hai că da. Da. Ne-am blocat și cu mașina. Bă, și mai energia, bă, și cu alea, poate cred că o să mor pe aici. Cred că mai bine mă duceam acasă. Cred că aia trebuie să fac eu. Mă duceam acasă, frumos, elegant, cu de cul la gagică, la alea și... Mamă, trag fix de portbagaj la portbagaj. Hai că și merge dacă e. Hai că da. Hai de capul meu. Vai de capul meu. Alo. Măcar e bine că am apucat în canistra să băgăm. Că am lăsat-o pornită, știi? Și ca să zice ceva, mai băgăm cât un litru, așa știi? Dumnezeu. Bine, s-ar putea să nu fie glumă. Da, sper să fie glumă. Haide. Bă, are fără de mâna trasă? I-a auzit, mă, ce ascultam aici. V-ați dat seama? Țancă uraganul meu. Așa, uite așa. Haide, bă! Bine, mă avem că e deja bine 6, 7, 8, 9, mai bine 7. Haide, bă, hai că o scoatem noi până la 7 pe asta. Să o îndreptăm măcar. Nu zic să o scoatem de tot, dar măcar să o îndreptăm puțin. Ia. Hai să o tragem și de aici. Așa. Să o îndreptăm noi puțin. Hai că în loc să o îndrepte, hai că să îndreptă. Gata, 2 înainte de aici. Că e biblistoacă. Dar mai țin și pornită. După ce că sunt sărac, mai țin și pornită, știi? Dar, bă, noi am scos-o, mă, de aici, dar e problema acum cum mai... Adică că am ieșit noi din gaura asta, dar pe unde o scot eu de tot? Hei, uite drum. Adică nu e drum, dar... Ceva de gen... credeam că e frame, unul tras. Parcă așa văzusem, nu-i așa?
Ba da, mă, e un șans, dar... Adică e puțin mai așa, mai hau. Haide! Hai că da. A urcat. Bine, mă. Hai repede, poate apucăm, hai că poate o dăm la de mașină. Poate dăm în Doamne ferește. Bă, da, asta vreau. Bine, parcă e mai nașpa cu lumina asta, măcar, dar... Să lăsăm așa. Probleme cum poate ne-aia proces de bană. Mamă, că ne așa. Acum să vezi pe unul meu, care ți se în față să te facă hau. Bă, da, nu era pe aici. Era tot ceva drept, ducea mult și bine. Păi știu că e și drumul ăsta care duce așa și duce tot acolo unde vrem noi să mergem, știți? Dar mă cam pierd în el, m-am obișnuit cu cel de acolo și mă cam pierd în el, vedeți că am intrat în oraș. Mama e nouă, ar trebui cam să ajungem și noi puțin mai repede. Că merge cu 140, ce naiba. Gata, am ajuns în oraș. Bă, nu știu cam pe unde suntem, dar suntem pe undeva. Cred că au venit deja băieții. Cam pe la 10 vin noi băieții. Aha, sunt pe aici. Atunci hai să mai vedem. Așa eu merg cu asta. Mamă, ce mă întorc urechile. Bă, sper să câștigăm, sper să nu pierdem, pentru că am muncit pentru bani. Încă nu au venit băieții, e bine. E bine de tort. Nu, știu că n-am zis corect, dar așa m-am exprimat, așa nu să mă exprim. Cam am auzit la unul pe YouTube. E bine de tort. Adică de tot, dar ați înțeles voi că nu sunteți proști. A venit băieții, bă, dacă repede. Am uitat că ăștia se spamează așa ca fraieri. Hai frate, hai, pe care ținem în cursă. Hai, dacă pierd, nu. Hai, care frate vreau o cursă? Să trăiască băieții, să trăiască, să fiți sănătoși. Tu ce ai venit, frate, cu opalul ăsta de mașină? Și ăsta? Tu ce faci, frate? Gata, mi-am făcut prieteni mulți. E? Bă, nu știu, dacă, deci fii atent. Bă, ce copil copac. Deci dacă... Hai. Pe mașină. Da. Hai să zici ce te fac. Hai că mă la fac dacă e. Bă, măcar să mi-am... Mam. Mergem puțin mai față, gata. Am plecat din greșeală prea repede. Hai că din greșeală. Am plecat eu acum, prost. Puh. Evident că o să câștige rău. Pula, ce plecare mare are. Gata, m-a făcut. Am pierdut și banii. E taci, că e bine de tort. L-am făcut. Nu cred. Mai, nu? GG. Hai, frate, hai să vorbim acum. Ce ai mai făcut, frate? Hai, te-ai dus. Bă, eu mor. Mamă. Ce facem? Mă, că eu să mor? Și o să rămân fără BMW. Bă, frate, îmi pare rău. Zi bună și noapte bună. Hai, salut. Îmi pare, vreau să stau mai mult cu el, dar mor. Uitați și voi. Că mor. Bă, cât mai repede să ajung acasă. Cât mai repede. Mamă. Adică nu chiar acasă, măcar înspre casă. Lângă casă măcar. Îmi pare rău, băieții, am făcut o cursă de l-am bătut pe ăla, dar nu mai vreau. S-a supărat pe mine puțin așa. Hai, salut, noapte bună. Mamă, deja e 12. Hai că e bine, nu mă refer la după joc. O să mor, o să scrie acolo RIP idiot, ca de obicei. Așa parcă scria și în ăla când mureai, RIP idiot, că ești prost. Aha, sau poate cred că o să am noroc, mă. Nu cred că o să mor fix lângă casă. Dar, nu știu.
Da, măcar hai, mă, hai. Să nu mor. Dacă e să mor lângă casă aici. Ca să fie BMW-ul aproape. Bă, da, o să fie pornit. Dar nu că am ajuns cu el acasă, ce naiba. Aproape am ajuns. O să scrie RIP idiot. Știți voi cum? Așa scrie acolo, RIP idiot. Direct de mers. Gata, RIP idiot. Da, gata, ne-am mai făcut și proști. Idiot, da, am. Acum o să trească să... Bă, n-am în canistră, că s-ar putea să nu prea cam nimic în canistra aia. A, dar stai așa că mă... Da, clanța aia nu băgați în seama, așa e el. Așa e el, mă. Așa am cumpărat-o și eu, mamă, se vede. Deci că ești beat, așa se vede. Bă, da, ăsta e pornit? Nu prea cred că... A, nu. Acum ai. Hai, ATV-ule. Hai, mă, cam pornim calculatorul ăsta din anii 940. Mamă, fraților. Deci nu știu sigur când facem live, dar să vedem că trebuie să aștept 24 de ore până la nu știu cum să pot face live. Mamă, dar abia aștept să fac live. Să văd când intrați voi, bam. Mamă. Data viitoare o să avem lemne multe, o să tai eu văd pe unde de lângă, gata, mai murim. Haideți să mergem să oprim motoclanța aia. Așa e zic, motoclanța, nu băgați în seamă. De aici așa. Oprim și mașina că e pornită, că noi așa. Credeam că nu mai aveam asta. Noi așa suntem de obișnuit. Să o mai lăsăm așa pornită, hai măcar să o parcăm. Noi așa suntem obișnuit, să o mai lăsăm așa pornită. De când în când, știți? O dăm așa și așa. Acum dăm cu spatele. Dăm și așa puțin. Îmi place mie să o chinuiesc eu așa cu... Mi-e place foarte mult să dau cu dreapta, să dau așa. Să parchez cât mai în șanță, știi? Să cad cu ea în șanță. V-ați prins voi. O dăm pe parking, pac, o să oprim luminile. Gata. Băi, acum am parcat-o. Ha, mă, că am parcat-o bine, mă, puțin mai așa. Nu, cred că văd eu greșit, cred că am vedenii. Văd piesa asta, ar trebui să reparăm mașina când duc. Cam ăsta a fost videoul de astăzi, știu, v-am spus că nu o să mai fac videouri lungi, pentru că știu că la unii le plac videouri lungi, la unii le plac mai scurte, dar acum o să facem videouri de 20 de minute. Dacă chiar văd că o să vă placă serios, o să ținem câteva episoade până văd că vă plictisiți și mă plictisesc și eu, pentru că eu de obicei mă plictisesc repede, dar văd că de ăsta nu m-am plictisit, că l-am 2 săptămâni în jocul aproape și nu m-am plictisit. Deci, da. Hai, vă urez o zi frumoasă.